N-are? Dar strugeni mai are? Bună ziua și bun găsit la un nou episod de Mănânc și una de acolo. Minecraft Pocket Edition. Da. Hai că uite, ia numai, da? Ia să mă văd. Bine. Îmi pare rău că nu am fost acolo de foarte mult timp. Și așa că o să mai pun să și o să mai pun să de nou. Așa, Îți dau salată de dinche. Ha? Nu te voi. Hai, nu faci. Cam mult a fost episodul.